Adică gen înțeleg în caz că n-ai portofel, a pune banii la cerap. În caz că noaptea adormi, tu scoți toți banii din portofel și îi pui în cerap și când vine hoțul să ia banii, vede că portofel nimic. Nimic și pleacă fără nimic și tu când te trezești, totul e în siguranță. Vine Moș Crăciun și ne dă bani în ciorap. Să ai puțin bani. Bani de cheltuit. Înțeleg asta, bani mici. Bani care îți poți pune și în buzunar. Ei nu cresc în copaci, noi le fabrică în cal. Banii se fac la o fabrică specializată pentru bani, care oamenii fac diferiți bani. Adică gen tu nu credi că pentru bani trebuie să muncești, nu există pom să faci pac și îți apară un bon în care cresc bani. Banii se câștigă prin muncă. Prin muncă și prin hărnicie. Munca e omenirea omului. Asta înseamnă că un frate micuț, fratele tău micuț, a luat banii din portbaniul lui mama și i-a pus în brânză. Nu tot e gratis. Frate cu fratele lui pun brânză pe bani. Pentru ca să ascundă bani, adică gen îi păturesc și apoi pun peste o brânză. Ca mama lor să nu vină să-i certe că i-au scos banii. Adică brânză e scop. Adică omul sărac când are bani și nici măcar de vacă nu are să cumpere. Să duceți voi. Înseamnă să vă cumperi voi. Adică un om sărac nici măcar boi n-are. Adică la omul sărac nici boi nu vrea la el din cauza că el n-are mulți bani și nu reușește să cumpere mâncare pentru el. Faci un magazin, vinzi ciocanul și faci bani. Pui o hârtie specială și apoi te părești și faci cu ciocanul ca să fie mai bun. Înseamnă că ești un om sărac și cerșești și n-ai ce mânca. Înseamnă un sărac care are grijă de pământul lui. Pământul lipit, adică săracul lipit de pământ și trebuie să murdărească încălțăminte, dar și bogat merge ca regele pe podea strălucitoare de aur.